Oleu, ce rău am dormit. Ar trebui să mă duc afară. Urăsc să stau în conacul ăsta. Visez urât. Doar prost. Și patul nici nu are saltea, mă rog. Oh, ce asta? What is that? Oh, super. Oh, bună. Ia să de unde e villagerul acolo? What the fuck? Bine. Măcar mai ușor felia asta de pepene. Da chiar, să mă duc în bucătărie. Ce fac? What is? What is that? Ce e asta? O hartă. Super, o să-mi trebuie. O să-mi trebuiască. Acum hai să mă duc la bucătărie. Da, să te trezești la o oră nepotrivită nu e așa bine. Așa stic. E bine să mănânc. De-abia mă ajută. Ce zice? Da. Mai bine las acolo. Trebuie să audem. Oh, un villager. Hei, villagerule. Da, nu e așa greu. Acum poți să ieși. Ia, s-am salvat un villager. Acum, mă rog, pot să scap. Mamă, întuneric, rău. Nu îl se aude. Să caut printre cărți. Nici o carte. Doamne, dar nu există cărți. What the? Yay! Indicii. Deci, hai să le citim. Nu, stai puțin. Asta, cit pe asta. Deci, odată ce vei salva, Herobrine va ataca. Oh my god. Deci să salvezi villager. Oh, și e și jos aici. De asta nu cred. Ce fie? Du-te. Dude. Du-te dracu. Ce pisici, ce? Du-te dracu. Da, de ce? Oh my god! Ieși! Oh my god!
Yes! Yes, David! Oh. No! Da, nu prea mult. Nu, mai bine nu. Radiule, te simți bine? Așa. Help me. Poți să ieși. Oh my god. Mă enervează rău. Poți să ieși, haide. Am salvat 2 villageri. Oh my god. Dar ce mesaj e ăsta? Du-te dracu. Ce pisici mă de ăsta? Deci asta. Odată ce vei salva, Herobrine va ataca. The heck is this? Odată ce vei salva? Stai să pun asta aici. Uite! Nu era o ca ascunzătoare. Wow! Super, sunt pe ușă. Oh my god, trebuie să beau. Și haide la luptă. Da. Super. Dar cine tot... Ce? Un câine! Super. Ia stai. Acolo în chestul ăla am găsit un os. Mai trebuie doar să salvez. Stau liniștit aceea. Și să caut o idee. Lemn peste tot. Lemn nu ia foc. Piatra nu ia foc. Piatra se ia mai greu. Dacă... Gata. Dacă o să pun lemn, chiar dacă ia foc, o să încerc să nu pun chiar lângă și gata. Villagerul ăsta e nebun. Zici tu mai cu minte. E ciudat rău, frate. Da, oare ce vrea? Ce se aude?